Citroen C4X nu este doar despre un exterior stilat, dar și despre un interior confortabil. Hai să descoperim împreună cele 5 avantaje ale acestui automobil. Scaunele ergonomice cu cotieră și suport lombar oferă confort chiar și în călătorii lungi. Datorită distanței mari între axe, interiorul oferă suficient spațiu atât pentru șoferi cât și pentru pasageri. Sistem multimedia cu ecran de 10 inch cu suport Apple CarPlay și Android Auto face fiecare călătorie mai confortabilă și tehnologică. Materialele premium și designul atent creat oferă o experiență de lux la fiecare călătorie. Izolația fonică excelentă vă permite să vă bucurați de călătorii fără sunete deranjante. Vino să descoperi noul Citroen C4X în showroom-ul oficial Citroen al importatorului Auto Office pe adresa Chișinău, șoseaua Muncești 795.